Acum. Salut, sunt Roșan Andrei Cătălin de la Universitatea București și aparent trebuie să vorbesc despre ce vorba de să zic cel mai lung minut din viața mea, dar consider să duce foarte mult lipsă de valori, de obiective, de simțul omului, simțul civic și simțul social, de a fi și suntem educați oarecum în direcția greșită, nu se pune accent absolut deloc pe creativitate și pe... De ce ai vrea să se schimbe? Ce ai dorit tu să se schimbe? Ce ai dorit să se schimbe? Păi... nu știu ce ar trebui să se schimbe, dar ar trebui să fie ceva din... Stai să fac o poză. Opa! Ar trebui să fie ceva din interiorul nostru. Ce le spune tu guvernanților să le ofere tinerilor? Asta ne interesează. Atenție, să știe că existăm, suntem pe undeva pe aici, că reprezentăm... Dar ceva real, concret? Ceva atenția real. prin ce vrei să ce reprezintă atenția pentru tine? Prin ce să fie exprimată? Prin pur și simplu prezența noastră, că prin existență, prin ce suntem practic aceiași cetățeni în aceeași țară și nu cred că ei s-ar comporta la fel cu fiilor sau fraților sau nu știu, e ceva foarte Dar ce vrei de la stat? Nu știu, locuință, taxe, că... omenie. În ziua de azi, acum, momentul ăsta, ce te doare? Ce mă doare? Mă dor foarte multe, dar prin însăși simțul lor, dacă ceva din interior s-ar schimba, toate chestiile materiale, adică nu trebuie să vorbesc de ceva material. Toate obiectele materiale consider că sunt decât o consecință a ceva dinăuntru nostru. Dacă s-ar schimba ceva dinăuntru, toate ar fi pur și simplu un domino. Ar atrage după sine în bine. Succes în schimbare. Mersi.